Au fost 3 străini și un țigan. Și a spus, băi, care mănâncă 5 kg de carne și nu se cacă până la etajul 10, ia premiu. Se duce ăla să cacă la etajul 3, neamțul. Pierde. Se duce al doilea, rusul, la etajul 4. Pac. Se duce țiganul. Bă, uiți măcac, găsești unul beat mort pe scări. Îi trage pantalonul, se cacă pe el. Se duce la a doua tură, găsești un copil într-un cărucior. Se cacă, îi scoate copilul și se cacă jos, lângă el. În căruț. Da. Și al treilea bagă într-un pachet și aruncă la etaj, jos. A doua zi se găsește, ia premiu. Ce spune asta? Ci că a doua zi în ziar, 3 cazuri misterioase. Ci că unul s-a căcat între pantalon și izmenii. Un copil a făcut un căcat triplu greutatea lui. Și ceva misterios a căzut de sus, de-a mort o femeie.